Bună dimineața, stimați telespectatori! Le mulțumim colegilor din Departamentul Sport, iar noi o să continuăm această ediție și o să discutăm despre un eveniment grandios de care vă veți putea bucura, inclusiv dumneavoastră, astăzi. Începând cu ora 18:00, veți putea asculta Radio Moldova și să vă bucurați de o adevărată magie care se va transmite grație Festivalului Internațional de Muzică Clasică în Re major, un festival ajuns la cea de-a 7-a ediție. Iar noi avem o deosebită plăcere să discutăm în această dimineață cu un invitat special în cadrul acestui festival, venit tocmai din Statele Unite ale Americii, Dr. Rolynd Della Sylvan, dirijor, compozitor și cercetător în teoria muzicii. Good morning and welcome! Thank you so much. Thank you very much for accepting our invitation. It's a great honor. Dr. D. Dr. D, yes, everybody calls me Dr. D. Deci toată lumea cumva îi se adresează cu Dr. D de la Sylvan, cumva, dar noi în această dimineață o să aflăm mai multe detalii despre domnia sa. So, today everyone will join the magical spirit of the music, Yes. but I want first of all to find out more about you. Okay, Can I do that? sure. Great. So, who is Rolynd Della Sylvan? Someone who's definitely addicted to music. Oh, deci este cineva care e dependent de muzică la propriu. Yeah. Great. For me and many musicians in this orchestra and around the world, music is so powerful, and we love it so much. It's like we can't breathe during certain moments. Wow, deci pentru el muzica reprezintă pe bune ceva fără de care nu ar putea respira, pentru că, într-adevăr, atunci când este în timpul evoluției, în timpul prestației, are momente în care nici măcar nu poate să-și tragă aerul. So music is definitely in your DNA. Yes. Okay. I knew since I was very little I would be a professional musician. Let's find out more about this. Okay. When did you find out that between you and the music it's more than love, it's a chemistry? Yes. Music was not allowed in my house much. Da, se pare că a descoperit pasiunea față de muzică și o să fie în domeniul muzicii încă din fragedă copilărie, deși când era mic, muzica nu era tocmai permisă în casa lui. Why? My parents had their reasons because I was also a very good student. I was the first in my class, president of the school. So for them, studying was the priority. Yes, which I did very well, but if you want to translate. No, you can finish your sentence. But I would sneak in the radio under my pillow. I would sneak in, a friend would give me a radio, I would hide it. I'm sure my parents knew, but when I was a kid, I thought I was just hiding and learning music because I couldn't live without it. That's a lovely story. Deci pentru că el era și un elev foarte bun, avea note foarte bune, era și șef de clasă, părinții încercau să creeze din studii o adevărată prioritate, respectiv muzica nu era tocmai încurajată. Tocmai de aia lua și radioul și îl punea sub pernă, încercând totuși să creeze această conexiune. Lui părea că de fapt comite o infracțiune, părinții lui știau, dar el totuși atunci a descoperit că trebuie să facă muzică. That's a great story. Yeah, and then the scholar part of me, the smart intellectual side, and then there's the artistic side. While I was listening, I didn't know, but I was trying to figure out by listening to Bach and Beethoven and my favorite Bartók, I was trying to figure out the rules of how music works. Și în timp ce asculta lucrările semnate de Bach, de Beethoven, încerca să înțeleagă în baza căror reguli funcționează de fapt muzica. Are there rules or is just a heart beating? There are rules in a sense of they describe how music works. It's not rules you should, it's rules describing how music works. Deci nu sunt niște reguli funcționale, sunt mai mult niște reguli care se înțeleg de la sine. So I figured out on my own. I didn't know this, I just did it. But I was recruited by Juilliard, London College of Music, and when I went there, I tested so high that they thought I was cheating, but I had already figured many things out on my own as a kid. So I learned the same things that were going to be in the textbooks in the college,
the conservatory. O coincidență foarte frumoasă, de fapt, dar și o lecție de viață. A fost și momentul în care a fost recrutat de către Colegiul de Muzică din Londra, de Juilliard. Vorbim totuși de niște instituții recunoscute la nivel mondial și atunci și-a dat seama că, de fapt, urma să studieze din cărți, ceea ce, de fapt, a auzit de la radioul de sub pernă. Now we're talking about more than 3,500 concerts. Yes. It's a long distance between this smart guy from the school till Dr. D. Yeah, it's been a long, very fun journey. I don't think I've slept since about 1979. Wow, deci l-a dormit din 1979. No, but that's right. But asta necesită foarte multă muncă și de la cel elev sârguincios până la dirijorul, compozitorul care a susținut peste 3500 de concerte în fața a sute de mii de spectatori. A fost o distanță destul de lungă, dar o experiență foarte frumoasă. Let's talk about your first visit in Moldova. It's your first time, right? It is my first time in Moldova. How did you find this small but lovely country? One of the creators of the festival, VII, worked with Maestro Romeo Râmbu, doctor habilitat din România, care este și președintele festivalului. And I got an invitation to come, I think, maybe a year ago or something, before or around the pandemic. And I was so busy at home in New York that I couldn't come, and I was too busy schedule. But this time, I am going to Romania, Finland, Hungary, Bulgaria on tours. And this 1 week was available. So I'm so happy to be here. It's so fun. Vizita, bine, este pentru prima dată în Republica Moldova și acest lucru se întâmplă grație unui om care a reușit să-l convingă, deși a încercat să facă acest lucru încă înaintea pandemiei de COVID-19. Vorbim aici despre Vivian Conejero și totuși a reușit acum, preț de o săptămână, să vină în Republica Moldova în cadrul unui turneu internațional, pentru că a fost și în Finlanda, în Ungaria, România, Moldova acum și astăzi cu o seară absolut magică. Do you love Moldova? What I've seen is fun. The people are amazing. They're excellent musicians. They're very kind people. We had a lot of laughs, even the first day, because we're playing very difficult music. But they wanted to work very hard. So the second day, we had 2 rehearsals. The second day, I brought chocolates for all 70 people. Great. Consideră că oamenii de aici sunt foarte muncitori și la cea de-a doua repetiție a rămas atât de impresionat încât a venit și cu ciocolată pentru toți cei care fac parte din Orchestra Națională Sinfonică Radio Moldova. Let's talk about the great musicians from our country you're working with these days. Yes. They're fantastic. They work hard because we are all trying to capture that moment I was talking about earlier, where it's so powerful. And because the music is also very difficult and demanding, it takes a lot of work to present the music in concert and make it seem effortless or dangerous or beautiful or sad. Different state of mind. We have all of those moments in the concert tonight. So we have to work really hard so that we can just play the mood of the music. Este foarte important să înțelegeți și dumneavoastră despre faptul că oamenii de aici, din Republica Moldova, și acum facem referire la Orchestra Națională Sinfonică a companiei Radio Moldova, sunt foarte muncitori și reușesc să capteze toate stările în care te induce muzica, pentru că noi, cei din public, simțim doar stare de bine, dar de fapt cei care sunt responsabili de a aduce magia în fața noastră au parte de emoții foarte multe. Pe alocuri este foarte strânsă această energie, este periculoasă, în altă situație trebuie să transmiți lejeritate și asta înseamnă că vorbim de niște profesioniști care resimt muzica și o transmit într-un mod absolut extraordinar. Actually, a good subject. We feel the vibe, we feel the magic being in the being present at this concert, but behind
this music, we can talk about a lot of sacrifices, a perfect commitment, Yes. a lack of personal time. Yes, yes. What can you tell us about this? I'm always carrying this. I learned this from famous maestro Claudio Abbado. He's always doing that. But as a conductor, people only see this side. Yes, it's your back. And it looks like this. It just looks like, I'm just doing something. But the real work is 6 months before that. Ooh. I take 3 to 6 months to learn every note for all 70 musicians so that when I come to the rehearsal, I know every musician's part. So that's 6 months of alone time. I can't go out with my friends, so it's a lot of work. And the orchestra does the same thing. They sit, each of the 70 players, like Lily, our concert master, who's very good. Okay. She sits right here to my left. Those musicians, including Lily, will sit by themselves at home and just work on their part. And then my job is to put all of that together with my vision of how I want the music to be shaped, or phrased, or faster, or slower, or more gentle. Asta este chiar o poveste interesantă. Discutam despre faptul că în spatele acestor realizări frumoase, în spatele ovațiilor, este foarte mult sacrificiu, devotament, lipsă de timp pentru propriile pasiuni și, într-adevăr, a confirmat și invitatul nostru. El are nevoie de o perioadă destul de îndelungată. Vorbim de 3 până la 6 luni de pregătire, pentru că el trebuie să analizeze fiecare notă, trebuie să știe cum să construiască frazele muzicale, să analizeze partiturile pentru fiecare dintre cei 70 de membri a orchestrei, astfel încât să știe cum să gestioneze aceste emoții, cum să transmită pe alocuri forță, pe alocuri lejeritate. So it's not only making magic. Right. The way I explain it often to non-musicians is it's the same as a director for film. Deci practic este munca unui regizor, doar că o face în cadrul orchestrei. If you had 5 different directors, Okay. if you had 5 different directors, it would be 5 different movies that feel completely different. Right. Because of the 6 months of work before they make the movie. And that's my job, is that 6 months before. Are nevoie de această perioadă pentru a se bucura de un produs unitar. Pentru că dacă ar fi și, de exemplu, 5 regizori la un film, e nevoie de o sincronizare perfectă ca să te bucuri de un rezultat frumos. What can you tell us about classical music? Because many think that orchestra, classic music, it's for elder people, it's for dinosaurs. And actually, nowadays I can see that teenagers are coming to this cultural events. Right, right. Young people are recoming to this music. Thanks to, some YouTubers like Two Set and the cellos and Hilary Hahn, who's still popular with the next young generation. And it's amazing to see so many young people in the audiences. I just toured Bulgaria, and maybe half the concert was young people, and they're painting and sending me paintings of me on stage. And what are they painting? It's amazing. Paintings of me. Wow, lovely. But they're inspired by the music and the atmosphere we create. You can create a museum. Paintings. That's one way to think of it, Yeah, let's think about this. Vorbeam despre faptul că multă lume consideră că muzica clasică, de fapt, e pentru generațiile mai vechi, tineretul nu este interesant și în ultimii ani se atestă totuși o creștere a interesului tinerilor generații față de acest gen de muzică și a observat acest lucru inclusiv în recenta vizită în Bulgaria, acolo unde a văzut că mai mult de jumătate de sală, de fapt, erau oameni tineri, oameni care stăteau acolo și se bucurau de muzică, dar în același timp făceau și picturi pe care ulterior le transmiteau. Oamenii tinerii sunt inspirați. What would be your advice for people who's thinking to make music, to do music, to live in this area, but they are afraid? No, don't be afraid. Just engage the music. Even if you don't play, or you want to start playing, or you've been playing for many years, just be involved with the music. You will find another moment of magic and another moment of magic. It doesn't matter if you're a world-class musician or you've been playing
like this on the piano. It's okay. You will find a moment every day that's just transports you to another world. Un sfat pentru cei care se gândesc să facă minuni în lumea muzicii, să nu vă fie frică, să încercați, pentru că zi de zi veți descoperi momente magice. În fiecare zi o să aveți parte de experiențe noi, așa că lăsați temerile la o parte. But it's a great work to do also. It's not For only us, enjoying. we have decided that we're going to work really hard our whole life, but other people don't have to work. They can just enjoy. If you just go like this on the piano and that's fun, just keep going. Keep going. Maybe another day you add another couple fingers, you know, who knows? And then you share that with your friend. You say, oh, listen to this. I figured out this melody from Taylor Swift. Taylor Swift is a great singer. It's fantastic. Yes, I agree. Yeah. Deci este important să înțelegem că, da, cei care recurg la o carieră în lumea muzicii optează pentru a depune maxim efort în această lume incredibilă. Ei muncesc zi și noapte, dar puteți să începeți de la pași foarte simpli, să testați acolo 2 taste de la pian și a doua zi să încercați un pic mai mult și așa o să descoperiți. Muzica este despre a te bucura. Așadar, astăzi, începând cu ora 18:00, vă invităm să faceți parte din lumea incredibilă a invitatului nostru, Dr. Rolynd Della Sylvan, dirijor, compozitor și cercetător în teoria muzicii, care este prezent în cadrul Festivalului Internațional de Muzică Clasică în re major, iar evenimentul se va desfășura la Casa Radio. Vă veți bucura într-adevăr de oameni extraordinari. Facem aici referire și la președintele de onoare a acestui festival, academicianul Gheorghe Mustea. Sunt mulți invitați care au un cuvânt greu de spus în muzica clasică. Thank you very much for being Daniela. present. You are amazing. Thank you so much. See you in the evening. See you tonight. Great. Thank you so much. Așadar, astăzi puteți să vă bucurați de bagheta magică. Eu pe bune consider că este o adevărată magie ceea ce fac oamenii din lumea muzicii. Rămâneți în continuare cu ochii pe Moldova 1. Noi revenim în câteva minute.